Hei, salutare tuturor și bine v-am găsit la primul meu videoclip de pe acest canal. Eu sunt Minion și, după cum vedeți, suntem pe o mapă de Minecraft. Dar nu o să ne jucăm Minecraft așa cum vă gândiți voi și o să vă spun un mesaj. Bine, acest videoclip este doar informativ pentru că nu vreau să ne jucăm sau să construim sau ce să facem de obicei pe Minecraft. Vreau să vă spun că mi-a deschis propriul meu canal de YouTube. Dacă vreți să știți cum se numește Minion00 și v-aș ruga să dați un subscribe și un like, pentru că m-ar ajuta foarte mult. Și videoclipurile ce vor urma, mâine voi posta un nou videoclip dacă vreți să știți, o să aibă nevoie de multă susținere și dacă am multă susținere la videoclipurile care le fac, o să postez mai des. Așa că nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați și eu am fost Minion. Ne revedem data viitoare. Pa!